Salut! Astăzi vă prezint mica mea crescătorie de iepuri cu un sistem de cuști care vă poate interesa și pe dumneavoastră. Avem niște cuști cumpărate din comerț la mâna a doua, după cum știți, acelea la 2 metri lungime cu două compartimente, pe care eu le-am adaptat și le-am făcut cu 4 compartimente sau cu 7 pentru iepuri de îngrijire, după cum se poate vedea aici, sau cu 6 mai în față. La acestea le-am adăugat și aceste cuiburi de fătare confecționate din paneluri PVC, foarte bune, reține căldura în interior. Ce este interesant la acest sistem cu pantă înclinată pentru dejecție, știți că el se confecționează din tablă zincată, care eu am adaptat și am pus această fibră de sticlă cu o rezistență mult mai mare în timp și care se poate spăla ușor. Iar aici avem un canal colector de să strâng dejecțiile, la fel se poate spăla foarte ușor cu apă. La fel avem și pe partea stângă aceleași pante înclinate, același canal. Acoperișul este din fibră de sticlă transparentă, care are beneficii și dezavantaje. Ca și beneficii ar fi că avem o lumină distribuită în mod egal toată încăperea, chiar și la cuștile de jos. Iar ca și dezavantaj ar fi că face un mare condens interior, după cum se poate vedea, acesta făcând să fie o umiditate mare în încăpere, iar cuștile să ruginească. Din această cauză mă gândesc să-l schimb anul acesta sau să plantez gazon deasupra. Cred că o să revin cu informații. În scurt timp mă gândesc să băgăm și prepeliță în această hală. Deja am început să confecționăm cuștile pentru prepelița ouătoare. Aici avem un sistem de ventilație care încă nu este gata. Sper că va interesa modelul meu de crescătorie și o să mai revin și cu alte detalii. Vă mulțumesc, o zi bună!